Bună dimineața, sunt Tatiana Andrieș și astăzi mă întorc din nou în fața dumneavoastră cu un nou proiect. Sper ca volumul să se fie reglat, să nu mai fie acel zgomot de fundal. Am închis toate aparaturile din casă și vom începe din nou pentru doamnele începătoare un tutorial. O decorațiune pentru masa de Crăciun. Veți vedea apoi despre ce este vorba. Vom avea nevoie de culoarea verde și de culoarea roșie. Eu lucrez ca de obicei cu firul Bravo, pentru că îl găsiți și dumneavoastră acasă. Voi folosi croșetul cu numărul 3. Vom avea nevoie apoi de un pic de melană. Vom avea nevoie de un fir despărțitor, vom avea nevoie de foarfece, un ac cu gaură mare pentru cusut lână și, bineînțeles, de un pic de răbdare și un pic de atenție. Vom începe cu partea cea mai importantă, voi da acestea un pic deoparte. Vom începe cu frunza care va forma decorațiune pentru Crăciun. Și în cercul magic voi face un număr de 6 piciorușe scurte. La mine este foarte devreme, dumneavoastră încă dormiți acum. Cel de-al șaselea. Vom închide cercul magic cu fir alunecat. Iar acum am reușit din prima să intru, sunt foarte bucuroasă pentru că aceste croșete, v-am spus, le urăsc. Iar acum voi pune firul despărțitor și în corespondența fiecărui picioruș vom face o mulțire. Deci la sfârșitul rândului vom avea un număr de 12 piciorușe. 12 piciorușe scurte. Numărăm încă o dată. 2, 4, 6. Să fim sigure. Să nu greșim. Și avem 2. Șase, opt, zece și ultima mulțire, cu care vom obține cele 12 piciorușe scurte. Acum vom continua lucrând un picioruș scurt urmat de o mulțire, astfel că la sfârșitul rândului vom avea un număr de 18 piciorușe scurte. 2, 4, 6, 8, 10, 12, să nu începem greșit, întotdeauna vom fi atente, deci vom face un picioruș scurt, o mulțire, un picioruș scurt, o nouă mulțire, vom continua astfel până la sfârșitul rândului, unde ne vom întâlni cu un număr de 18 piciorușe scurte. Deci vom continua singure.
Vom continua lucrând două piciorușe scurte. Deci am obținut cele 18 piciorușe scurte după ce am lucrat un picioruș scurt urmat de o mulțire. Acum lucrăm două piciorușe scurte, iar în cel de-al treilea vom face o mulțire, lucrând în acest fel, la capătul rândului vom avea un număr de 24 piciorușe scurte. Deci 2, iar aici în cel de-al treilea voi mulți din nou și vom continua din nou singure. Ne vom întâlni la capătul rândului pentru a continua lucrarea. Am ajuns la capătul rândului, am obținut cele 24 piciorușe scurte, după ce am lucrat două piciorușe scurte urmate de o mulțire. Acum, voi intra în primul picioruș, de la începutul acestui rând, voi face un fir alunecat, renunțăm la firul despărțitor, pentru că nu vom mai avea nevoie de el, și vom face un număr de 15 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. În acest moment ne vom întoarce în jos, începând cu cel de-al doilea picioruș și vom lucra piciorușe scurte până când ajungem din nou la baza lucrării. Deci, practic, la cercul pe care l-am creat. În felul acesta, cu piciorușe scurte, ne întoarcem încet, încet. Între timp, aș dori să vă mulțumesc pentru like-uri, pentru cuvintele frumoase din comentarii. Pentru mine sunt foarte importante, pentru că am această satisfacție de a fi de folos cuiva. Dumneavoastră, doamnele începătoare, apreciați foarte mult. Chiar am citit într-un comentariu o doamnă care spunea că la vârsta dumneaei a reușit să lucreze și altceva în afară de șnurul de macrame. Sunt foarte bucuroasă când cineva îmi scrie ura, am reușit să fac și eu. Este o satisfacție, este o satisfacție și aceasta, să știți. Și mă bucură foarte mult prezența dumneavoastră alături de mine, mă bucură foarte mult faptul că mă susțineți prin like-urile și comentariile dumneavoastră. Așa cum vă spuneam, îmi dați forță să merg mai departe, pentru că vedeți, uite, la mine acum este ora 4 dimineața, eu sunt deja aici în fața laptopului, a încercat să vin din nou în întâmpinarea dumneavoastră, să lucrăm din nou împreună. După cum vedeți, s-a format această porțiune. Deci am ajuns aici la capătul rândului. Voi intra în următorul ochi, următorul picioruș. Voi face un picioruș scurt, 1, al doilea, al treilea, cel de-al patrulea și de aici vom pleca din nou cu cele 15 ochiuri de lanț și ne vom întoarce din nou cu picioruș scurt la baza lucrării. Deci am 1, 2, 3. În felul acesta vom lucra de jur împrejur 6 astfel de porțiuni.
șase astfel de segmente. Deci, eu voi face aceste 15 ochiuri de lanț, mă întorc înapoi și vă arăt din nou apoi cum continuăm. Deci am ajuns din nou la baza lucrării, am lucrat cele 15 ochiuri de lanț, începând cu cel de-al doilea, m-am întors înapoi cu piciorușe scurte. Acum voi intra în următorul ochi de lanț, voi face un picioruș scurt, al doilea, cel de-al treilea, cel de-al patrulea, picioruș scurt. De aici plecând vom face cele 15 ochiuri de lanț, ne vom întoarce înapoi, vom lucra în același mod și de jur împrejur vom obține 6 astfel de segmente. Acum, chiar că vom lucra singure, ne întâlnim la capătul acestui rând, să spunem. După cum vedeți, am ajuns aici la ultima porțiune, la ultimul picioruș, să spunem așa, din lucrarea principală. Voi intra și voi continua cu piciorușe scurte până când vom ajunge la prima porțiune pe care am lucrat-o, care va forma o frunză. Deci am 3 ochiuri de lanț, 3 piciorușe scurte, scuzați, iar apoi voi intra la baza primului segment pe care l-am creat și voi face un picioruș scurt. Deci primul este piciorușul scurt, după care în următorul ochi, urcându-mă în sus, voi face o jumătate de picioruș dublu. Ați văzut, am luat firul odată pe croșet, am intrat în picioruș și le voi închide pe toate trei împreună. Voi lua odată firul pe croșet, voi intra în următorul picioruș scurt, voi face un picioruș dublu. Voi lua de două ori firul pe croșet, voi intra în următorul picioruș și voi face un picioruș dublu înalt. Vom închide piciorușul, facem două ochiuri de lanț, 1, 2, iau firul odată pe croșet, voi intra în următorul picioruș, voi face o jumătate de picioruș dublu, scuzați, un picioruș dublu mai întâi, așa, vă rog să scuzați, ora este foarte devreme, așa, acum voi face o jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt. Deci vom înainta în acest mod. Din nou o jumătate de picioruș dublu. Firul odată pe croșet, voi intra în următorul picioruș și voi face un picioruș dublu. De două ori firul pe croșet, voi intra în următorul și voi face un picioruș dublu înalt. Voi închide două ochiuri de lanț, firul odată pe croșet, în următorul picioruș voi face un picioruș dublu. O jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt, și am ajuns în vârf. Aici în vârf,
în ultimul picioruș voi face un picioruș scurt, două ochiuri de lanț, un nou picioruș scurt și mă voi întoarce în jos pe partea cealaltă și voi începe din nou cu un picioruș scurt, căjește și acest croșet, îmi tremură un pic și mâinile din cauza bolii pe care o am și de aceea uneori mă mai chinui. Acum iau firul odată pe croșet și în următorul picioruș voi face o jumătate de picioruș dublu, firul pe croșet odată voi face un picioruș dublu, firul pe croșet de două ori voi face un picioruș dublu înalt, două ochiuri de lanț, firul odată pe croșet, voi continua cu un picioruș dublu, firul odată pe croșet, voi face o jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt, firul odată pe croșet, voi face o jumătate de picioruș dublu, firul odată pe croșet, un picioruș dublu, de două ori firul pe croșet, un picioruș dublu înalt, le închid împreună, două ochiuri de lanț, continuăm cu un picioruș dublu, o jumătate de picioruș scurt, un picioruș scurt, după care voi continua cu piciorușe scurte până când voi ajunge la următoarea parte pentru a forma următoarea frunză. Deci, am ajuns deja în corespondența segmentului următor. Voi intra cu, mai întâi cu un picioruș scurt. Voi repeta din nou cu dumneavoastră pentru o altă frunză. Apoi vom lucra singure. Firul odată pe croșet. Voi intra în următorul picioruș. Voi face o jumătate de picioruș dublu. Firul odată pe croșet. În următorul picioruș voi face un picioruș dublu, firul de două ori pe croșet, în următorul picioruș voi face un picioruș dublu înalt, două ochiuri de lanț, firul odată pe croșet, voi face un picioruș dublu, firul odată pe croșet, în următorul voi face o jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt, în următorul picioruș, din nou firul odată pe croșet voi continua cu o jumătate de picioruș dublu, firul odată pe croșet voi continua cu un picioruș dublu, firul de două ori pe croșet voi continua cu
un picioruș dublu înalt. Le închidem împreună. Două ochiuri de lanț. Firul odată pe croșet. Voi continua cu un picioruș dublu. Firul odată pe croșet. Voi continua cu o jumătate de picioruș dublu. Un picioruș scurt. Am ajuns în vârf. Aici vom face un picioruș scurt, două ochiuri de lanț și din nou un picioruș scurt în corespondența acelui și picioruș. Voi continua pe partea cealaltă cu un picioruș scurt, o jumătate de picioruș dublu. La firul odată pe croșet, reînchid toate trei împreună. Firul odată pe croșet, un picioruș dublu. De două ori firul pe croșet, un picioruș dublu înalt în următorul picioruș. Reînchid împreună, două ochiuri de lanț. Firul odată pe croșet. Voi continua cu un picioruș dublu, firul odată pe croșet, o jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt în următorul, firul odată pe croșet, o jumătate de picioruș dublu, firul odată pe croșet, un picioruș dublu, de două ori firul pe croșet, un picioruș dublu înalt, două ochiuri de lanț, firul odată pe croșet, un picioruș dublu, firul odată pe croșet, o jumătate de picioruș dublu, un picioruș scurt, închidem la bază un picioruș scurt, înaintăm cu piciorușe scurte până la următoarea frunză și vom repeta tot ceea ce v-am arătat până acum. Deci vom începe din primul picioruș scurt, piciorușul scurt și continuăm. Așa trebuie să se prezinte ceea ce lucrăm în felul acesta. Sper că ați înțeles. Acum noi vom lucra singure și ne întâlnim la capăt. Am ajuns și la sfârșitul ultimei frunze. Cam așa se prezintă ceea ce am lucrat până acum. Acum voi continua cu piciorușe scurte în spațiul dintre frunze până când ajung în corespondența primei frunze, iar aici, pentru a-i da stabilitate, pentru a-i da formă, vom intra și vom face piciorușe scurte, piciorușe alunecate, până în corespondența celor două ochiuri de lanț pe care le-am lucrat după ce am făcut acel picioruș dublu înalt. Vă amintiți de el? În momentul în care am ajuns cu piciorul scurt în corespondența acestui spațiu, noi vom face 3 ochiuri de lanț
vom face un picot pe care îl vom închide în interiorul celor trei ochiuri de lanț, apoi din nou cu fir alunecat ne vom deplasa către următorul spațiu. Am ajuns aici, în corespondența spațiului format din cele două ochiuri de lanț. Voi face trei ochiuri de lanț, un picot pe care îl voi închide în interiorul ochiurilor de lanț, felul acesta. Voi înainta cu fir alunecat. Merge către vârful frunzei în corespondența următoarelor două ochiuri de lanț pe care le-am lucrat în vârf. Am ajuns și aici. Aici voi face din nou trei ochiuri de lanț. 3, care vor forma un picot pe care îl voi închide în interiorul celor două ochiuri de lanț și apoi din nou piciorul alunecat pe partea cealaltă. Vom aluneca înspre următorul spațiu format din cele două ochiuri de lanț pe care le-am lucrat după piciorușul dublu înalt. Deci am ajuns în corespondența spațiului. Aici din nou voi repeta trei ochiuri de lanț. Nu, am greșit eu, scuzați. Am încurcat spațiile. Așa, deci fir alunecat. Aici trebuie să fac trei ochiuri de lanț pe care le voi închide în interiorul acelui spațiu și voi continua cu piciorușe alunecate către următorul spațiu. Deci nu este nimic greu. Eu sper că dumneavoastră vedeți bine ceea ce lucrez, sper că se aude bine ceea ce spun, sper să fi dispărut acel zgomot de fundal, 1, 2, 3 ochiuri de lanț, pe care le voi închide în interiorul spațiului format din cele două ochiuri de lanț, formând un picot, să-i spunem. Vom face piciorușe alunecate până la baza frunzei, apoi vom continua cu piciorușe scurte până la următoarea frunză. Iar de aici vom lucra din nou piciorușe alunecate, urmate de picotul din spațiul de două piciorușe, din două ochiuri de lanț. Am ajuns aici, trei ochiuri de lanț, picot pe care îl vom închide în interiorul ochiurilor de lanț, din nou piciorul alunecat și vom continua în felul acesta de jur împrejur. Astfel noi vom da stabilitate fiecarei frunze, nu se va îndoi, nu va
Sta încrețită, trei ochiuri de lanț, o închide în interiorul ochiurilor de lanț, de nou piciorușe avânecate, până la vârful frunzei, în corespondența celor două ochiuri de lanț. Aici voi face trei ochiuri de lanț, voi închide din nou, voi merge din nou cu piciorușe alunecate pe partea cealaltă până în corespondența spațiului format din cele două ochiuri de lanț. Fiți foarte atente să nu greșeți cum mi s-a întâmplat mie mai devreme. Uneori te înșeală distanța dintre piciorușe, apoi din nou piciorușe alunecat, continuăm astfel, am ajuns aici, vom face cele trei ochiuri de lanț pe care le vom închide în interiorul ochiurilor din rândul precedent, piciorușe alunecate până la baza frunzei. Aici la baza frunzei, apoi pornind către cealaltă frunză, piciorușe scurte, și vom continua. Vedeți, în felul acesta frunzele nu mai stau încrețite, au o formă frumoasă, iar noi vom continua singure până la capătul acestui frumos aranjament, să-i spunem, pentru că încă nu este gata. Am ajuns cu lucrarea la capătul rândului, acum voi scurta firul și voi închide lucrarea, voi ascunde firul dedesubt, în modul în care să-i dăm și siguranță, dar să nu se observe. Eu închid ca de obicei cu croșetul, dumneavoastră dacă doriți puteți închide cu acul, ceea ce repet întotdeauna. Am dat un pic de stabilitate firului acolo. Acum și acesta din mijloc îl vom stabiliza un pic în același mod cu croșetul. Vom tăia capetele de fire. Și acum vom trece să lucrăm cu culoarea roșie. Ceea ce am obținut până acum este această frunză. Poate fi pusă, dacă aveți oaspeți, pe masă, în direcția fiecăruia. Voi continua. Vom lua culoarea roșie și vom face în cercul magic un număr de 6 piciorușe scurte. Acesta este cel de început, care nu îl numărăm. Și vom face
1, 2, 3, 4, 5, cel de-al șaselea. Voi închide cercul magic cu fir alunecat. Iar acum, în corespondența fiecărui picioruș scurt, vom face o mulțire. Deci, la sfârșitul rândului vom avea 12 piciorușe scurte. Avem deja 2. Patru. 8, 10, 10, ultima 12 piciorușe scurte. Voi strânge bine capătul. Acum voi face un rând de 12 piciorușe scurte. 1. Eu nu mai pun fir despărțitor, dumneavoastră puteți pune. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11 și cel de-al 12-lea piciorul scurt. Vom întoarce în felul acesta. Vom forma niște biluțe. Iar acum vom face 6 scăderi consecutive. Se poate scădea și intrând în prima jumătate a fiecărui picioruș, deci primul și cel de-al doilea, și închid de totul, în felul acesta. Sau, cine nu reușește în acest fel, poate sări un picioruș și să intre în celălalt. Eu vă voi arăta versiunea cea mai ușoară pentru dumneavoastră, doamnele începătoare. Deci voi sări un picioruș, voi intra în cel de-al doilea și voi face un picioruș scurt. Voi sări din nou un picioruș, intru în cel de-al doilea. Am realizat cea de-a doua scădere, sar un picioruș, intru în următorul. Am realizat cea de-a treia scădere, încercând totdeauna să vin un pic în ajutorul dumneavoastră, cu metode simple, pe care să le puteți lucra. Cea de-a patra scădere, cea de-a cincea, iar acum voi face ultima scădere, cea de-a șasea. Voi tăia firul un pic mai lung, voi închide lucrarea, iar aici în interior vom introduce un pic de melană pentru a-i da formă. Foarfecul cel mai ușor, cu vârful puteți introduce melana, să nu vă necăjiți cu croșetul, pentru că croșetul alunecă și este mult mai greu să introduceți aici. Ia uitați-vă în felul acesta. Acum
bancul. Vom închide. Sper să reușesc din prima să pun firul în ac. Așa și vom coase. Vom trece prin fiecare picioruș în felul acesta, înainte și înapoi. Voi strânge totul și voi închide, voi coase. Voi modela această biluță în modul în care să aibă un aspect cât mai plăcut. În felul acesta realizăm trei biluțe. Acum voi ascunde capătul de fir. După ce am cusut totul, îl voi scurta. Vom pregăti, așa cum v-am spus, trei biluțe. Între timp, mie mi-a venit o nouă idee. Știți că eu, în timp ce lucrez, îmi vin diferite idei. Dar pentru aceasta, mai întâi mă voi opri, îmi pregătesc celelalte biluțe. Așa cum vă spuneam, avem mai multe posibilități. Pe canalul meu de YouTube veți găsi tutorial și pentru lumânare croșetată. Aceasta este croșetată pe o jumătate din cartonul care a rămas de la sulul de hârtie igienică și l-am îmbrăcat în felul acesta. Oricum veți găsi tutorial pe canalul meu de YouTube. Fie punem aceasta aici, pe mijloc. Însă eu m-am gândit la altă variantă, mult mai ușoară și cred că și mult mai atractivă. Mi-a venit ideea în timp ce lucram. Aici avem pămblicuță de mătase cu lărgimea de 2 cm și jumătate și apoi această pămblicuță argintie cu lățimea de 1 cm. Vom încerca să facem un alt tip de aranjament care să fie un pic mai atrăgător și uitați-vă în ce fel vom proceda. Avem nevoie de lipiciul lichid, bineînțeles. Voi pune pamblica în felul acesta. Vedeți? Voi aranja modul în care să creez ca o fondiță. Deci am pus-o odată așa. Acum mă voi întoarce, voi face un pic mai scurt cea de-a doua parte. Aici voi scurta pămblicuța, voi tăia. Voi sigila din nou cu bricheta. Cu o agrafă, uitați-vă. Voi opri totul aici. Acum luăm această pămblicuță de culoare argintie. Vom face așa cum v-am explicat și alte dăți, pămblicuța perfectă, să-i spunem așa, în felul acesta. Vom pune lipiciul lichid.
ne este de foarte mare ajutor în lucrările noastre. Puteți folosi și lipiciul cu silicon, ceea ce aveți dumneavoastră. Este... Nu vrea, luăm altul. Vom folosi pe acesta. Modul în care să fie egal. Cu cine un pic apăsat să pot să se lipească. Voi lua cealaltă pămblicuță pe care am aranjat-o deja. Voi pune și aici un pic din lipiciul lichid. Nu este nevoie să punem peste tot, pentru că, fiind subțire, se va lipi imediat. Atașăm deasupra această fondiță. Întoarce un pic așa să poată avea o anumită formă, vedeți? Acum, când sunt sigură că totul s-a lipit, voi pune și aici pe spate un pic din lipiciul lichid. Voi fixa totul pe frunză, în felul acesta. Tu vei sta acolo cum vreau eu, cum vrei tu. Se joacă un pic cu mine, însă nu este nicio problemă, avem timp, nu ne grăbim. Iar acum vom lua biluțele și vom decora cu acestea. Una o voi pune chiar în mijloc, peste pămblicuțe, iar celelalte două le voi aranja în modul în care consider că au un aspect plăcut, în felul acesta. Și uitați-vă că am reușit să realizăm din nou ceva care cred că vă va satisface, vă va plăcea. Aceasta este ceea ce am dorit să vă prezint astăzi dimineață. Din nou vreau să vă mulțumesc pentru faptul că sunteți alături de mine, să vă mulțumesc pentru like-uri, să vă mulțumesc pentru comentarii. Vă rog în continuare să lăsați un comentariu dacă vă place ceea ce am realizat, un like. Toate acestea, așa cum vă spuneam, mă ajută, îmi dau curaj să merg mai departe. Urez bun venit noilor înscriși pe canalul meu de YouTube. De asemenea, chiar dacă canalul nu este pus încă la punct totul, dacă veți răsfoi, veți găsi tutoriale pentru Sfânta Maria, pentru Iosif, pentru Îngeraș, pentru cei trei magi. Sunt deja trei tutoriale cu Moș Crăciun, două de anul trecut, unul de anul acesta. Eu sper să vizualizați totul cu plăcere, să lucrați cu plăcere. Sunt Tatiana Andrieș, vă îmbrățișez cu drag pe fiecare dintre dumneavoastră și vă aștept din nou alături de mine cu noi tutoriale. O zi frumoasă tuturor! La revedere!